Complicat să fii părinte, dar ajută să ții minte. Cu o budincă delicioasă, ziua e mult mai frumoasă. La Europa FM, antrenorul părinților vă este adus de Paula, de la Dr. Oetker. Bună dimineața copii, bună dimineața părinți, sunt Mirela Retegan, suntem la Antrenorul Părinților într-o nouă ediție la Europa FM. În ediția de astăzi o să vorbim cu o invitată specială, pe care o iubesc foarte tare și pe care am ales-o să fie prima invitată atunci când am început eu, acum aproape 2 ani, Antrenorul Părinților la Europa FM. Doar că ea era ușor diferită în vremurile acelea. Între timp a scăpat de niște kilograme, a făcut niște schimbări importante în viața ei și o să povestim din această perspectivă cum stau lucrurile în viața invitatei mele. Dar dacă vă întrebați de ce sunt eu în mijlocul unui acestui aranjament drăguț pentru toți cei care se uită online la noi, vă rog să rămâneți acolo și după emisiune să intrați pe pagina de Facebook Europa FM și să participați la un concurs foarte simpatic. Așadar, rămâneți alături de mine pentru aproape o oră în care sunt sigură că o să primiți foarte multe răspunsuri la întrebările pe care le avem cu toții în aceste zile. O să fie o oră în care vă garantez că o să stați cu zâmbetul pe buze pentru că invitata mea de astăzi știe exact cum să spună propozițiile cu subiect și predicat. Antrenorul părinților la Europa FM. Așadar, invitata de astăzi este, cum să vă spun eu, că are atâtea titluri că nici nu știu cu care să încep, dar din toate titlurile astea importante, ambasador pentru Salvați Copiii, președinta Fundației Ronald McDonald, în bordul Fundației Renașterea, în ultima vreme cu toții o recunoaștem în sfârșit ca fiind doamna Amalia. Bună dimineața, Amalia! Bună dimineața, Mirela! Amalia Năstase este invitata mea de astăzi și revine după aproape 50 de ediții în care viețile noastre s-au schimbat atât de mult, înfățișarea ta s-a schimbat foarte mult, ai reușit să scapi de kilogramele acelea pe care aveai de gând să le lași la o parte. Cum ești, Amalia? Măi, într-adevăr s-a schimbat lumea de când n-am mai vorbit noi, mă rog, live, că noi am mai vorbit această emisiune. Și pentru toți a fost și este o mare provocare să facă față acestor schimbări, mai ales că noi venim dintr-o generație care a fost cumva cocoloșită, chiar dacă, adică n-a trecut printr-un război, cum au trecut bunicii noștri, știi, și indiferent că ne-a fost nouă greu pe vremea lui Ceaușescu, totuși n-a fost ceva la nivel mondial atât de grav cum se întâmplă acum. Și mă gândeam la copiii noștri care trec prin asta foarte abrupt. Știi că pe ei erau și mai cocoloșiți decât noi, măcar noi mai eram pe străzi, dar pentru ei este o, cum să zic, o dare cu capul în perete atât de majoră. Și ce se întâmplă cu ei este că ei nu prea spun chestiile astea, știi? Și ca părinte tu trebuie să știi că totuși pentru ei ăsta este un mare șoc și să știi cum să-i faci să treacă prin el. Nu și spun eu sunt părintele care se confruntă cu acest șoc pentru copiii lui și care știe să facă viața frumoasă copiilor. Exact despre asta vreau să vorbim. Tu ai 3 copii, îl ai pe Toma care a făcut de curând 5 ani, la mulți ani. Sufletul lui mama, Doamne ce mi-a plăcut postarea aia, sufletul lui mama. O ai pe Emma care este o preadolescentă și o ai pe Alexia care e deja o domnișoară. Exact. Cum jonglezi între cele 3 categorii de vârstă? Păi ei 3 sunt sufletul meu în această viață. Pentru ei trăim, practic. Și eu am încercat cu ei să am tot timpul niște dialoguri, chiar și cu Toma, ca de la adult la adult. Să vorbim lucrurile fără să mințim, să explicăm care e starea de fapt și cum putem noi, de fapt, cel mai important lucru pe care poate să-l facă un părinte este să explice copilului cum poate să înțeleagă o stare. Că cum ați trecut de la panica aceea de la începutul pandemiei? La începutul pandemiei toată lumea nu știa nimeni nimic. Mă rog, eu sunt și mai intuitiv așa și știu să citesc printre rânduri și mi-am dat seama cam de la început că
e groasă în sensul în care, așa cum s-a anunțat la început, 70% din populația lumii o să facă acest virus. Pentru că cei care au vorbit lucrurile astea nu le-au vorbit din capul lor, le-au vorbit pentru că, mă rog, mai mari niște date despre ce e vorba. Așa am zis, bă, dacă 70% o să-l facem, eu zic să și trăim între timpul ăsta, că n-ai cum să, adică nu e ceva de care scapi stând închis în casă. Dimpotrivă, eu cred că stând închis în casă îți strici și mai mult imunitatea și ți-o fragilizezi și te poate prinde orice virus care circulă prima zi. Când ești afară, îți dă în cap. Ce măsuri ai luat tu, Amalia? Le-am spus tu acasă la voi. Următor și în copiilor mari, că Tomiță nu înțelege mare lucru, le-am spus, băi, surorile mele, dacă ne spălăm pe mâini, dacă ne păzim cum trebuie să ne păzim, nu ne ocupăm cu tot Bucureștiul. Avem șanse să scăpăm de acest virus. Dar se poate să nu scăpăm de acest virus. Între timp, eu zic să trăim. Eu zic să vă vedeți cu prietenii voștri, să vă alegeți. Uite, Emma, de exemplu, are un grup de prieteni cu care a stat împreună toată vara. Același grup de prieteni n-au circulat de la un la altul, dar sunt vreo 30, vreau să spun, care se vedeau într-o locație în fiecare zi, se jucau, au avut viață copiii mei. Copiii trebuie să trăiască, copiii trebuie să meargă la școală, copiii trebuie să socializeze. Nu ai cum să oprești 2 ani niște adolescenți și să-i ții închiși în casă. Este cea mai mare prostie. Acest virus, dacă e să-l luăm, o să-l luăm toți, trebuie să ne spălăm pe mâini, trebuie să se poarte mască unde trebuie să se poarte mască, dar nu ai cum să oprești. Și le-am spus copiilor mei, trăiți-vă viața, ne trăim toți viața, ne bucurăm, avem grijă, dar trăiți-vă viața. Este atât de important și pentru noi adulții să nu stăm ascunși în frică, pentru că frica face rău. Dar știi că în foarte multe familii oamenii nici nu știu cum să le dea voie copiilor să-și trăiască viața, păstrând oarecum... Putem avea controlul asupra vieții lor, asupra întâlnirilor lor? Nu poți, pentru că nici tu nu poți să ai controlul. Mergi cu un Uber și ăla săracul nu știe, tu nu știi și chiar dacă aveți mască, dacă e să iei ceva, iei. Înțelegi? Și n-ai cum să ai control asupra vieții în general. Adică tu poți să ai un minim control, dar tu nu poți să-ți stabilești tu în cap niște linii de control pe care le vei ține 100%. Se va întâmpla ceva și nu vei putea să ai control asupra lor. Deci eu am încredere tot timpul că viața noastră, cum să spun, ne este scrisă. Că ni se întâmplă ceea ce trebuie să ni se întâmple. Se întâmplă ceea ce trebuie să ni se întâmple și că nu ar trebui să încercăm să controlăm divinitatea prea mult pentru că râde de noi, știi? Adică cum ești în timpul ăsta? Cum ești vis-a-vis de școală și de tot stresul ăsta din jurul educației care se pierdem un an școlar, pierdem orele, pierdem interacțiunea. E foarte important în școală interacțiunea interumană între copii, profesori, reguli. Impresia mea este că pe Zoom nu s-a făcut nimic. Nu s-a făcut nimic în ceea ce privește Adică nu s-a făcut școală. Nu s-a făcut școală. Copiii mei merg la o școală privată, dar merg și alții în străinătate la școli private. Nu prea. Copilul, dacă nu merge într-un sistem bine determinat, în care să existe reguli pe care el trebuie să le înțeleagă și să le urmeze, de acasă, din pat, un Zoom, nu. Uite, îmi spunea o prietenă de-a mea de la Miami că pe ea îi pune, pe copilul ei, îl pune să se îmbrace în uniformă, să ducă într-o cameră în care n-are pat și să stea în fața, să stea pe scaun și la masă, la birou, dar să fie pe cameră la un birou și să stea îmbrăcat în uniformă. Pentru că ei caută să-i aducă cumva în sistemul ăsta școlar. E greu să fii și conducătorul unei țări și să decizi asta și asta. Nu, adică nici eu nu pot să mă substitui acum autorităților statului care, da... Dar ce faci tu ca mamă? Mai toate țările, școlile funcționează și au funcționat mai mereu, știi? Ce poate un părinte să facă totuși ca să suplinească haosul ăsta care vine din partea am făcut eu? Fiecare copil are anumite hobby-uri. Alesiei îi place arta. Și am zis, mamă, știi ce?
fă ce-ți place ție în perioada E un asta. moment bun. Așa nu faceți nimic la școală. Adică fac la școală, că Alesia e a 12, profesorii, Alesia merge la școală. Eu zic în perioada din martie până în mai, când n-au făcut mai nimic, și am încurajat-o să facă ce îi place. Să facă școala cum se face, dar să facă ce îi place. Asta am încurajat și pe Emma și pe Alesia și pe Toma, bineînțeles, să facă ceea ce le place. Pentru că nu poți să te agăți de un sistem din care nu prea înțelegi multe lucruri. Profesorii sunt și ei frustrați, de la orice școală ar fi, fie că e privată, fie că e publică. Și atunci le-am spus copiilor să facă ceea ce le place. Pentru că le-am spus să facă ceea ce le place. Pentru că n-am pus presiune pe ei. Pentru că le-am spus că viața merită trăită și că, indiferent ce se va întâmpla, nu este vina nimănui că se întâmplă orice, ci este cursul vieții. Copiii mei sunt liniștiți la cap. Copiilor mei nu le e frică. Copiilor mei nu le-a lipsit, cum să spun, n-au trăit cu frica asta. Și mie mi se pare mult mai importantă relaxarea lor emoțională decât recuperarea materiei care se pierde într-un an școlar. O să o recupereze sau nu o să o recupereze. Sunt unii care au fost în război. N-au mai făcut școală 10 ani. Și sunt materii care au dispărut în timp. Sunt materii care au dispărut. Adică, pe bune, generațiile de după război sunt generații care n-au fost la școală. Ani de zile. Că n-au avut școli sau au fost așa printre ruine. Ne-am revenit. Eu nu zic că e ok fără școală, dar, cum să spun, în timpul războiului se strângeau și se duceau la școală și așa. Și erau bombardamente, înțelegi? Deci tot important este să interacționeze între ei, copiii. Toată frica asta pe care o avem noi ca societate, crezi că are legătură cu faptul că provenim din familii în care intrai într-un job și de acolo ieșai la pensie, intrai la o școală și pe aia o terminai până la capăt? Nu e chiar așa, că în lume nu e așa, știi? În lume se schimbă joburile, în lume știi? Adică, dar toată lumea este la fel de... Eu cred că am fost prea cocoloșiți ca și umanitate și prea am avut totul dat pe tavă, prea totul a fost comod și acum, dintr-o dată, când ni s-a schimbat comoditatea, suntem toți ca găinile fără cap, știi? Noi nu ne-am mai... Gândește-te cum eram noi când eram mici. Cum erau și americanii prin anii 50-60, înțelegi? Erau pe stradă copiii, se jucau, se descurcau. Eram supraviețuitori. Supraviețuiau. Gândește-te din anii 90 încoace, că toți au fost copilul cu șoferul, la after school-uri, adică nu mai era de capul lui niciodată copilul ăla. Păi cum el decizi să se dezvolte și să știe cum să-și rezolve probleme și situații, dacă el tot timpul era într-un sistem care, adică prea sunt fulgi de nea. Și acum uite-te că ei nu sunt în stare să reacționeze cum trebuie la niște situații care se pot întâmpla în lume, orice se poate întâmpla. Eu cred foarte tare că e extrem de important să le facem loc copiilor în viețile noastre și nu să îi obligăm să trăiască în viața noastră, ci să-i lăsăm să vină cu lumea lor în viața noastră. Cum îi inclus pe copii în viața ta, Amalia? Păi, în primul rând, în perioada asta în care am stat mai mult în casă, am făcut lucruri împreună cu ei, știi? Fie când aveau... Mai mult ca oricând, probabil. Mai mult ca oricând, bineînțeles. Că și ele erau plecate tot timpul, adică înainte Și ce faceți voi acasă, la doamna Amalia? Împreună, părinți și copii? Jucăm jocuri de-astea de, știi, Catan, de-astea, tot felul de-astea de mai Activity, moderne. Monopoly. Câteodată, când era nebunia aia mare de stăteam chiar închiși în casă. Apoi facem grătare împreună, la care stăm și ascultăm muzică și râdem și glumim. Povestim ce s-a mai întâmplat prin viețile lor. Ele îmi povestesc o grămadă de chestii care rămân la mine, nu se duc pe la alți părinți. Pentru că mi-am dat seama că părinții nu prea vor să afle foarte multe lucruri despre copiilor care nu sunt ok. Și atunci am zis, da, cine sunt eu? De ce să le dau eu veștile proaste? Așa că noi putem să vorbim, toate secretele rămân la mine. Și, adică stăm foarte mult în jurul unei mese, în jurul unui grătar, știi, și povestim, dansăm.
Răzvan ascultă toată muzica din univers și este la curent cu toată muzica pe care o ascultă și ele. Și în momentele în care cineva n-are chef sau Mai e frate, jos... îl trimitem pe Toma să o ia pe una sau pe alta, îi trimite să tragă de ele, știi? Și Dar ție ți se întâmplă să n-ai chef într-o zi? Deloc? De nimeni? Niciodată nu mi s-a întâmplat să n-am chef de copiii mei. E, cum să spun, e ca și cum n-ai chef de mâna ta. Ai, știi? Ai mereu. Ai. Da. Și adică chiar nu mi s-a întâmplat să n-am chef de copiii mei. Ar fi... Nu știu ce ar trebui să se întâmple. Ai simțit ca o povară faptul că a trebuit să stați atâta timp împreună? Că nu s-au dus la școală, la after, nicăieri? Nu, ne-a plăcut. Oricum, noi ne-am mutat birou acasă, am renunțat la birou pe care l-aveam. Nu, ne-a plăcut, mai ales că facem vlogurile astea în care apărăm prin ele mai toți. Nu, chiar ne-a plăcut, dar nu pot să... Știi, nici nu pot să spun chestia asta cu prea multă mândrie și așa, pentru că sunt foarte mulți oameni care nu au avut care n-au avut acest n-au știu cum să gestioneze. Nu, și care n-au avut acest privilegiu, adică sunt oameni care muncesc, fac munci care nu pot fi făcute de acasă, știi? Și se pare puțin aiurea să mă laud eu cum mi-a plăcut mie să stau acasă și am putut, pentru că oamenii care nu au joburi pe care le pot face de acasă sunt oameni care n-au avut ce pune de mâncare copiilor mult timp și vine o iarnă în care la fel nu se știe ce se va întâmpla. O să revenim la asta pentru că tu nu ai stat doar acasă. Acum vorbim despre ce facem acasă cu copiii, dar tu ai fost plecată destul de mult ajutând oamenii despre care spui acum. Aș vrea să revenim un pic la faptul că fetele îți spun ție lucruri care rămân la tine. Cum ai câștigat încrederea lor? Cum le-ai făcut să fii tu confidentul lor? Păi, în primul rând, ele au văzut că rămâne la mine orice discuție pe care o avem și atunci au încredere să spună că, de fapt, de-aia nu prea ai încredere în părinte, că îi spui ceva și ăla se apucă să se certe cu alții din cauza asta. Și mai e și felul în care reacționează părintele. Și felul în care reacționează părintele. Mă rog, eu am și niște copii foarte buni și adică n-am prea avut eu la ce să reacționez urât, că ele sunt două suflete foarte, foarte nobile și bune și nu prea fac lucruri nașpa, știi? Și atunci, adică mi-a fost și mie ușor să fiu un părinte cool, că am avut cu cine, știi? Ideea este că... stai puțin. Ideea este că trebuie să vadă copilul tău că tu nu ești pe din afara vieții lui. Adică dacă te apuci și îl ceri pe un copil care îl ceri de ceva care nu prea există în viața lui, știi? Copilul își dă seama că tu ești de pe altă lume. Adică dacă tu te-ai pus să-i spui pe vremea mea, eu făceam, care stăteam la coadă, care... Ăla zice, ce vrem ăsta? Care coadă? Ce e coadă? Știi? Trebuie să vadă copilul că tu știi ce viață trăiește el. Și că ești conectat. Iar copiii noștri trăiesc într-o lume foarte diferită de lumea în care am trăit noi. Hai să le dăm câteva exemple oamenilor. Noi am trăit dintr-o lume diferită de a părinților noștri, înțelegi? Hai să le dăm câteva exemple cum poți să fii conectat cu lumea copilului tău. Ce înseamnă pentru tine să fii conectată cu lumea fetelor, de exemplu? Păi, în primul rând, eu am avut foarte mulți prieteni de-ai lor care veneau la noi și stăteau la noi și vorbeam împreună, râdeam, glumeam. Și le cunoșteai anturajul. Și le cunosc anturajul lor de când aveau 3 ani, că majoritatea dintre ei sunt... Apoi ascultați aceeași muzică, știi ce muzică ascultă? Mergem la concerte împreună, noi am mers la Coachella, la Kanye West, la toate împreună, înțelegi? Concerte cu artiști pe care îi iubesc fetele. Alessia avea bilete acum la The Weeknd în noiembrie. Vorbiți despre cărțile pe care le citesc ele? Citim împreună, de exemplu, Alessia acum se pregătește pentru BAC și citim împreună Nikita Stănescu, toate materiile pe care ea le pregătește, le trecem prin ele împreună. Și le povestim despre viața lor, despre viața lui Nikita, pentru că la școală nu prea au timp, mai ales acum pe Zoom-ul ăsta, n-au prea avut timp anul trecut să le povestească mult despre autori ca și oameni, știi? Și anul ăsta le-am mai povestit noi, știi?
de viața lui Nichita Stănescu, de Marin Preda, de Eliade, știi? Și le-am povestit niște chestii care au fost foarte interesante. Adică tu știi ce studiază Alexia în clasa 12-a. Mama. Păi învățăm împreună pentru BAC. Știi? O ascult. Îi spun să nu cumva să învețe pe din afară ceva. Și am avut o discuție cu ea și mi-a zis, păi da, cum? Că e mai bine să înveți pe din afară. Nu! Și i-am ținut un întreg monolog în care i-am explicat că sub nicio formă nu trebuie să înveți pe din afară. Evident că ar fi mai ușor să repeți ca papagalul ceva, dar este moarte pentru dezvoltarea ta ca om. Și atunci trecem din toate lucrurile astea împreună, știi? Și atunci și ea învață pentru că mă aude și pe mine și pe Răzvan că vorbim aceeași limbă cu ce scrie acolo în cursurile ei, știi? Amalia Năstase este invitata mea de astăzi la Antrenorul Părinților. O să-mi iau așa notițe ca să trag o concluzie la final din tot ce mi-ai spus tu, că trebuie să facem pentru copii. Mi-a plăcut foarte tare afirmația ta. Niciodată nu m-am plictisit de copiii mei. O să luăm o scurtă pauză pentru că în fiecare ediție noi ne ducem cu părinții la psiholog și ne ducem și astăzi la Gașpar, dar până ne întoarcem, te rog să te gândești la 3 filme pe care crezi că ar trebui să le vadă orice părinte, orice om care este părinte, și vreau neapărat după ce ne întoarcem să povestim cum ai reușit tu să scapi de kilogramele în plus pe care le aveai când am făcut noi prima ediție de Antrenorul Părinților, să povestim puțin despre doamna Amalia și despre felul în care asumarea acestui titlu pe care tu l-aveai oricum, dar asumarea publică a schimbat complet felul în care oamenii pot să vă privească pe voi ca familie. Ai deschis ușa și ai dat voie oamenilor să intre în casa ta. Mi s-a părut un act de foarte mare curaj și vreau neapărat să povestim despre bucătăria ta și despre felul în care oamenii au reacționat când au intrat la tine în casă. Era așa până acolo, un zid ridicat, aici e familia mea, și dintr-o dată, doamna Amalia, ca spart zidul, exact. Și toată lumea s-a tăvălit la tine în bucătărie și a putut să-și bage nasul prin toate cotloanele. Despre asta vreau să povestim imediat după pauză cu doamna Amalia în plină pandemie aici la Antrenorul Părinților la Europa FM. Antrenorul Părinților la Europa FM. Trăim vremuri cel puțin interesante, iar din punct de vedere al școlii, tot programul s-a dat peste cap. Ne întreabă părinții cum să-i facă pe copii să învețe, cum să-i convingă să învețe, în condițiile în care ei nu mai sunt condiționați de note, de ascultare, de catalogul care se mișcă pe catedră. Da. Cred că e foarte important, Mirela, înainte de a se așeza copilul la teme sau să deschidă cartea de istorie să învețe lecția, să fie cineva alături de el, un părinte, un bunic, care să-l ajute să descarce din frica și din anxietatea pe care a acumulat-o pe parcursul zilei. Pentru că în momentul în care copilul se așează în fața calculatorului, e obișnuit ca acolo să fie distracție. Acum, în momentul în care se așează pe scaunul din fața calculatorului, sunt lecții, profesori, colegi și lucrurile funcționează foarte diferit față de cum e obișnuit creierul său. De aceea copilul are nevoie ca înainte să-și concentreze atenția, să facă ceva cu corpul lui, să se joace, să sare într-un picior, să alerge prin casă, să facă o serie de exerciții, pentru că asta îl poate ajuta după aceea să se concentreze mult mai bine. De asemenea, să nu uităm că niciun copil nu ar trebui să învețe pentru note. Nu cred că acesta este obiectivul final. Copiii învață pentru a-și dezvolta inteligența și pentru a avea acces la informație. Asta înseamnă că uneori informația o primește de la școală, acum o primește din calculator, alteori o primește din discuțiile cu părinții. Acum, în această perioadă, cred că noi, adulții, care interacționăm zi de zi acasă cu copiii, suntem cei mai importanți profesori din viețile lor. Nu acum e nevoie să-i transformăm în olimpici. Nu au nevoie de asta copiii acum. Dar cum îl fac totuși să își dorească să vină la computer, să învețe? Nu știu iar dacă e nevoie să-și dorească, pentru că e greu, e dificil, e important însă să-i transmitem copilului că în această viață e firesc să facem și lucruri care nu sunt neapărat pe placul nostru. Că uneori mergem la serviciu chiar dacă nu ne place foarte tare, că uneori mama gătește în bucătărie chiar dacă nu acesta este visul vieții ei. Cu toții facem în familie o serie de lucruri care nu sunt confortabile și pe care nu vrem să le facem, însă de dragul familiei le facem. Mulțumesc, Gașpar. Mulțumesc și eu.
Antrenorul părinților la Europa FM. Ne-am întors la antrenorul părinților, doamna Amalia. Amalia Anastase este invitata mea de astăzi și va trebui, într-un timp foarte scurt, să concentrăm foarte multe lucruri. Amalia, bună dimineața din nou! Bună dimineața! Filmele! Mulțumesc tare mult că ai acceptat să ne vedem astăzi aici. Deci 3 filme pe care crezi tu că orice om care e părinte e musai să le vadă. Da, mi-a fost foarte ușor. Mi-ai zis să mă gândesc la ele, dar eu le aveam în cap. Primul este Life is Beautiful și mai ales în perioada asta trebuie văzut pentru că e cu Roberto Benigni, el a fost și regizor și actorul principal. Este vorba de un părinte care era evreu în timpul Holocaustului, au fost luați la un lagăr de concentrare și el a ales să spună o poveste frumoasă despre ceea ce se întâmplă, să-i spună copilului că ei trăiesc într-o poveste și nu e nimic adevărat și a făcut pentru copil o poveste dintr-un lagăr de concentrare. Știi că eu în conceptul Zurli, plecând de la filmul ăsta, am înțeles foarte bine. Copiii văd ceea ce aud. Exact. Și tu dacă, cum să spun, evident păstrând proporțiile care nici nu se compară, asta am încercat să le spun și eu copiilor, că trăim într-o lume așa cum ne facem fiecare. Și dacă alegem să ne speriem, adică la un moment dat a venit Alesia și mi-a spus, știi că noi mergem nu știu unde cu avionul și e avion vechi și dacă o să cadă și i-am spus, măi, fată, dacă e să murim toți în ziua în care ne e scris să murim. Deci oricum nu poți să faci nimic și dacă ai stat sub un clopot de sticlă, tot se sparge clopotul și te-a tăiat gâtul și ai murit. Dacă e să mori, dacă e să trăiești și într-un câmp minat unde mor toți pe lângă tine și tu trăiești pentru că tu trebuie să trăiești. Deci acestea fiind spuse, Life is Beautiful, copiii trebuie să aibă o viață frumoasă pentru că le fac părinții frumoase, indiferent care sunt... Înainte de oricine altcineva. Înainte de oricine. Al doilea film este The Pursuit of Happiness, ăsta cu Will Smith, în care tot așa Will Smith era foarte, foarte sărac și era cu băiețelul lui și arată, călătoria unui părinte care nu are din ce mânca, pur și simplu din ce să cumpere de mâncare și cum face viața și cum este tot timpul. Ideea este să fii cu copilul tău, să te simtă că ești cu el, nu să fii în alt univers și să spui, stai că acum sunt supărată și acum n-am bani și o să fiu cu el când am bani și trece timpul, copilul crește. Deci ne face acest film să apreciem foarte mult fiecare bănuț pe care îl avem. Și momentul de acum și faptul că acel copil trebuie să fie cu tine. Prin orice treci, el trebuie să știe că tu îl iubești. Pentru că el, ce se întâmplă, el nu știe că îl iubești, dacă tu ești în altă parte. Și al treilea film? Al treilea film este un film pe care toată lumea l-a considerat foarte tragic, așa, și foarte demoralizant, iar mie mi s-a părut cel mai mișto film, este filmul meu preferat. Se numește Melancolia. Este al lui Lars von Trier. Nu l-am văzut. Vai, deci este filmul meu preferat pentru că se sfârșește lumea și mama unui copil, împreună cu mătușa lui, trebuie să explice asta copiilor. Înțelegi? Trebuie să le explice cum explici copilului tău că se sfârșește lumea. Adică eu, înainte să văd filmul ăsta, mă întrebam, cum îi spui? Că poți să-i spui orice copilului tău. Dacă se sfârșește lumea și că murim toți, cum îi explici? Și ele au găsit un fel care mie de atunci mi-a dat o idee despre cum mai putea să explici orice copilului tău. Mulțumim frumos! Înțelegi? Deci trebuie să vedeți filmele astea 3, vă rog eu frumos, și să înțelegeți ce am înțeles și eu. Mulțumim frumos! Hai să revenim la doamna Amalia, care la prima ediție a Antrenorul Părinților a venit ca o floricică în studio cu 30 de kilograme în plus. Asta este. Și mi-ai zis atunci, fată, n-am ce să fac. Într-o zi o să găsesc pe cineva și o să zic, ia-mă și fă-mă slabă, spune-mi ce am de făcut, dar până atunci asta e situația. Știi că pe mine m-ai liniștit foarte tare și m-ai făcut să înțeleg că vine o zi în care intri pe culoarul acela și că nu trebuie să faci o dramă nici măcar din 30 de kilograme în plus pe care le acumulezi la un moment dat. Știi ce se întâmplă? Totul îl faci în viață când trebuie să-l faci, nu când vrei tu, știi? Când e momentul potrivit, atunci găsești și motivarea, atunci găsești și oameni
Eu, în secunda în care m-am hotărât, gata, acum slăbesc, au venit în viața mea și oameni care m-au ajutat să fac asta. Pentru mămicile care au 30 de kilograme în plus, să aibă răbdare? Că vine acea zi... Păi să n-aibă răbdare neapărat așa vreo 20 de ani. În fiecare zi trebuie să te gândești că trebuie să vină momentul ăla în care ești atât de hotărâtă încât orice s-ar întâmpla, nu te mai interesează gogoși, șaorma și alte lucruri. Și la mine a venit momentul respectiv. Cum ai știut? Pentru că am prezentat Gala Brazilor de Crăciun acum 2 ani. Și aveam 96 de kg, bineînțeles. Am strâns cea mai mare sumă pe care a strâns-o festivalul vreodată, 770.000 de euro. Și a doua zi, într-un ziar de scandal, era un titlu Amalia Năstase obeză. Și mi-am dat seama că, nu m-am supărat pe ei sau ceva, dar mi-am dat seama că salvați copiii, 770.000 de euro, nu au contat. Tot ce s-a văzut, m-am văzut eu care aveam... Și mi-am dat seama că, de fapt, nu contează ce fac. Lumea se va uita la mine, care eram cu 30 de kilograme plus. Este șocant. Înțelegi? Adică eu nu eram așa, toată viața fusesem slabă. Și atunci mi-am zis, bă, înseamnă că eu tot ce fac nu mai contează. Și toată lumea o să se uite toată viața că am atâtea kilograme în plus. Plus că nu era sănătos să le am. Și de atunci am zis, gata, frate, eu îmi schimb prioritățile și gata. Unde ar putea oamenii care vor să afle mai multe detalii despre felul în care tu ai reușit să faci asta, să se uite? La mine a fost o luptă foarte mare care s-a dat niște ani înainte în capul meu și după aceea la toată lumea, în primul rând că trebuie să meargă la un medic nutriționist. Este cel mai important. Și în al doilea rând este atât de important să fii tu, să n-aștepți neapărat să îți pui toată speranța într-un om sau într-o dietă, ci trebuie să-ți pui speranța în tine. Atâta timp cât tu nu-ți depășești propriile limite, nu o să ți le poată depăși nimeni. Adică nu există un nutriționist care să țipe la tine, să-ți fie frică de el, nu există așa ceva. Deci dacă tu nu-ți depășești tu prima dată propriile limite, nu te poate ajuta nicio dietă. În secunda în care tu în capul tău știi că vrei cu orice preț asta, vei găsi 1.000.000 de lucruri. Pentru unii merge ceva, pentru alții merge altceva. Am înțeles. Eu acum țin o dietă de post negru, cum ar veni. Dar nu, adică toată lumea își va găsi calea prin care va putea să slăbească dacă se decide că e mai puternic el decât limitele lui. Mai am câteva minute la dispoziție. Spune-mi cum a fost când ai spart zidul și ai lăsat oamenii să intre în bucătăria ta, în casa ta, prin vlogul pe care îl faci, doamna Amalia, și care are super succes pe canalul de YouTube. Mulțumesc mult! Eu toată viața am făcut cam ce am vrut. Și când voia lumea să intre la mine în casă, nu voiam eu. Când am vrut eu, am vrut. Și am zis, gata, acum 1, 2, 3, 4, start și gata. Pentru că în timpul pandemiei, stând mai mult în casă, toată lumea mă tot freca că ce faci, că unde mai mergi, și zic, ia stai puțin. Hai, gata, facem vlog, doamna Amalia. Doamna Amalia este numele meu de scenă și am zis ce alt nume să găsesc mai bun decât ăsta. Adică ție zice toată lumea doamna Amalia. Doamna Amalia, ce faci? Doamna Amalia, stau să vedeți, doamna. Și m-au certat niște fete. Cum îți permis să spui doamna Amalia? Păi cum să spun, doamna Amalia, cum vrei să spun? Eu recunosc, eu sunt doamna director, dar tot așa, doamna director. Nu, stai, și vrei să ne ascundem după deget acum și să ne spunem altfel decât că asta ne spune toată lumea. Ai fost foarte curajoasă. Păi, știi, când faci ceva că vrei tu, nu prea te gândești, ți-e frică, adică mie nu mi-a fost nimic, așa am vrut eu și dacă am vrut eu, așa facem și la revedere. Dar cum l-ai convins pe Răzvan? Eu sunt foarte curioasă. Pe Răzvan am păcălit. Încet, așa, m-am gândit eu. Și acum e prea târziu să mai dea înapoi. Mă tot gândeam, băi, cum l-a păcălit? Ce i-a făcut lui Răzvan? Hai, vino și tu să ții asta, vino să așa și după aia zici, băi, tu nu vezi că ăștia te vor pe tine, n-ai ce să faci, trebuie să vii și tu. Și s-a resemnat omul acum. Nu-i place, dar ce-să fac? Nu mai e foarte simpatic, așa, hâtru, cum te lasă el în treaba ta, din categoria, e un om bun, vă rog să înțelegeți. E ok, o să-i treacă, își revine imediat, lăsați-o. Exact. E foarte frumos ce faceți voi acolo și să nu te oprești, pentru că oamenii se hrănesc cu normalitatea ta și cu felul tău. Deja, da, pentru care e, cum să zic, e important să mă vadă, le mai luminez viața. Nu numai asta, îi faci să înțeleagă faptul că
trebuie să fim autentici. Dacă reușești să-ți asumi cine ești și cum ești, nu te mai poate opri nimeni de la nimic. Asta încerc să le spun tuturor, că nu toți putem să fim nici Naomi Campbell, nici CEO de la Banca Mondială. Fiecare suntem cum suntem. Nu mai încercați să fiți altcineva, că nu reușiți oricum și voi sunteți mai valoroși fiind cine sunteți decât orice personalitate publică pe care nu o să o puteți să o copiați niciodată. Care ar fi cel mai important lucru pe care ai vrea să-l rețină oamenii despre tine? Că nu mă interesează părerea altora decât a familiei mele despre mine. Chiar nu mă interesează, nu-mi face rău, toate comentariile negative mă amuză și râdem împreună de ele și trebuie să trăiești viața adică dacă eu vreau mâine să plec în America și să spăl WC-uri, nu mă interesează ce spune lumea. Și, cum să zic, relaționarea cu munca în România e o relaționare puțin greșită. Adică este rușine să, nu știu, să dai cu mătura. Nu e rușine să dai cu mătura. Nu e rușine să fii sărac. Nu este nicio rușine să fii sărac. Niciodată. Am avut perioade și am în continuare, să nu credeți că mă aruncă ceva afară din casă, în care n-avem bani, în care n-am avut bani, în care dădeam flyere la mașini, când eram studentă ca să-mi strâng 5 lei pe zi. Aia este, trebuie să nu-ți fie rușine niciodată cu ce faci, în afară că furi sau că dai în cap. Dar în rest nu trebuie să-ți fie rușine cu nimic. Nu putem toți să fim miliardari de la Hollywood. Ar fi mișto, dar nu putem. Deci asumați-vă că sunteți cine sunteți. Aș vrea să închidem emisiunea cu o întrebare și îi invit pe oameni să intre și pe pagina de Facebook Antrenorul Părinților și să răspundă acolo la comentarii la întrebarea asta. Eu le dau un premiu în fiecare ediție, o carte pledoarie pentru mami și tati și jocuri de jucat toamna. În primul rând, te rog, îți mulțumesc din toată inima pentru eșarfă, pentru că mi-ai dăruit o eșarfă pe care am vândut-o la licitație în campania Ziua Eșarfelor Colorate. A fost o campanie foarte frumoasă și îți mulțumesc din toată inima. Vreau să le spun oamenilor că am început o nouă campanie, pentru că eu trec dintr-o campanie în alta, încalță un copil de iarnă. Sunt mii de copii în țara asta care nu au o pereche de cizme sau sunt mai mulți copii la aceeași pereche de cizme într-o familie și tu, Amalia, ai fost prin satele românești și știi despre ce vorbim și îi rog pe oameni să intre pe mirelaretegan.ro și acolo să afle mai multe despre cum pot să doneze ghetuțe de data asta noi pentru copiii săraci ai României. Și pe tine, Amalia, te rog și pe ceilalți să-mi spui care e lucrul care îți lipsește cel mai tare în această perioadă. Întâlnirea cu oamenii, îmbrățișarea, știi? Când te iei pup, când te iei în brațe cu oamenii, știi? Cumva ți-e frică să mai îmbrățișezi oameni. Și asta îmi lipsește cel mai mult și cred că ne lipsește tuturor interacțiunea umană. Mulțumesc mult, să ne vedem sănătoși! Să ne vedem sănătoși și felicitări pentru tot ceea ce faci, ești o forță, cred că auzi în fiecare zi, dar să știi că chiar așa este. Te felicit pentru absolut tot ce faci. Mulțumesc din toată inima. Amalia Năstase a fost invitata mea de astăzi la Antrenorul Părinților. Vă doresc o duminică minunată și nu uitați, suntem în perioada în care donăm ghetuțe pentru copiii săraci ai României. Eu sunt Mirela Retegan. La revedere! O văcuță Superstar pune petele în pahar, vanilie și ciocolată pentru o zi minunată. Antrenorul Părinților v-a fost adus de Paula, cea mai cool budincă de la Dr. Oetker.